A venit tăti. Arbuz. Cioflei. E bă, bombi. Luați-vă bă o grenadă. Bombile. Ai măcar câinele. Ia bă, bombile. Uite-o pe ăsta a plecat acolo la cârcă, nu l-a luat de mâner. Las că e bun. Am rupt ușa. Dă-mi până de ușa. Hai că Bă, deja treabă trebuie. de aveam. Oh, bun. Ăștia au început în pula mea să apară imediat. Am găsit o bombă. Pune-o că... Hai că mi-a... Uite bă, sabia ce? Unde e? Uite Abia ce- lui Ștefan cel Mare. Uite și cutie. Ia, dă că te ridic. Lasă bă. Stai jos. Oh, oh, deluț. A venit tăti. Dă-i dracu drumul și du-te mai în spate, du-te jos. Gata. Uite de-aia nu vrem să-i dau. Hai veni dacă Las că e poți decât să nu mai- 100. Ia vezi. Ce s-a auzit? Mă, Sabia e la 10.000. mare. Ih, uite ce e. Sabia e jos. Și sabie La cub, și lângă cutie. cub. Nu știu unde să mai sar acum. Păi ai zis să ducem bomba, să o lăsăm acolo, așa, lângă. Cât costă sabia? Asta merge, 10.000. pute-te. Sabia e 10.000. Hai să le ducem direct, zic. Aia zic. Mai trebuia un upgrade de strong. Bă, hai să... Hai că iau eu sabie. Poți? Da. Hai că mă dau eu. Zic eu și ăsta. Bă, Oare poți să iau bomb? moșu, taci. Țurlă aia pe fundal cu aia. Mai e mă moșul. A plecat în I-am închis ușa. I-am văzut mâna până. Ia de ăsta. Ia bine cutie. Sau așa. Vezi că vine. Și-am gădat, ce e mișto. Unde-i cutia? Mă, ce e? Bă, ai plecat fără cutie, coaie. Păi, Păi vino în pizda, hai mă. mă. Hai mă cu cutia. Păi ia-o. Am adus coșul, dacă vă ajută. Pleacă și taci. Deculețul. Eu aș zice că în dreapta e I-am zis, hai, bine și în stânga.
Aici e safe. Vedeți cum picați pe lateral pe aici. Păi atâta e aici. Nu vezi în partea alte mai mult, vezi cum pici pe aici. Ai înapoi. Ia coș. Ia coșul, boss, că nu-i nimic, s-a uitat ăsta aici sus. Să nu fie tataie. Dacă taci, e bine. Revin. Mă, ce mai speria Gabi. Mai e ceva aici? Că e camera liberă la mine. Să văd ce se merge în sus. Unde sus? Ah, Uite. păi mai e ceva aici? Stai, ia ușor sus. Bă, Gabi. E liber sus. Gabi, vină încoa. De fapt, Hai să lutăm sus și mergem după. Ia bine. căruț sus. Nu vreau să zic că acolo sus pe raft e un de-la mare. Șoim de-la, statuie de-aia. Ăla mare, hai să-l luăm. Nu Da. mai e sus. Ba da, vino că am un item. Atâta. 2 hours later. Da, am zis că e mai mult. Ia tu ăla, că mă duc eu să găsesc. Ia stai. Bă, pitici! Pitici, nu! Nu! Mi-a dat 10. Mai sunt? Îți dai seama că mai sunt. Dar nu s-a aceeași camera altă. Tatai! Bă, m-a luat omul invizibil. Ia-l pe sus! Nu-i da! Ia-l pe sus și dă-i cu el de pământ! Fogi! Doamne, futu-ți morții, playbu, pulii, că le-ați dau stun, coaie! Hai, las că am omor pe amândoi. După ce îi dăm lui Moș stun cu grenada, Da, să-l omorâm. Îi zic lui ăsta, ia-l pe sus, el îi dă grenada. Am găsit unde ăsta măcar. Invizibil. A fugit. M-a luat pe mine și m-a dus aici la asta. Mai era unul. Las că e bine. Hai să găsim, așa, bravo. Hai merge. Uite aici, Deci e în clepsidă. capă de tot. Copilul. Să vă iau mamele la trântă, băi. Cât e în coș? Cu toți copiii în pulă. 25 de mii. Și mai e și ăla sus. Unde? Nu-l văd. Gata, l-am văzut. Nu se poate, de-abia l-am atins și am dat 1000. 37 de mii. Copilul. Zi-l ăla să vină. Fane, unde ești? Fane. A plecat copilul. Vezi că mai e ceva aceea în colț, jos. Uite aici. Am găsit.
Unde e coșul? Acolo. Că acolo, că ar trebui să-l ducem pe ăsta, dar nu știu cât îi dau, trebuie să vină și ala, să nu îi dăm atât de mult damage. Păi de asta v-am zis, dar nu răspunde. Vino bă Hai, încoa. vină fane. Deci ce dă bă de pe Discord? Eh? Deci ce dă de pe Discord? Ce să dau după Discord? Microfonul. Eu am uitat cu aia, de ce nu mi-a zis că eu am uitat că sunt pe Discord pus. Ne veniți încoace. Eu sunt aici. Fane, unde ești? Fane, copilul iară, futu-ți morți, mă. Nu să vină ăsta cu aia, eu te 37 de mii, îl ducem pe ăsta. Păi da, și rămânem cu coșul. Uite Hai că că a el- dispărut copilul, Fane! Bă, du-te mă în pula mea în față că e aproape. Pane. Pane. Hai să ne cumva. Păi da, hai să luăm Phoenix-ul ăla mare în pula mea. Ce se aude? Dă în pula mea mob, ce dracu să audă. Am omorât moșul, bă. Ce monstrare. Moșul. Am moșul, da. Ia, Hai, prinde- dă-l ușor jos. Prindeți de el. cât- Am prins? Prinde fane de el. Prinde Așa. fane. Haideți, prins. trageți de el. Așa, în jos. Eu dau scroll, voi dați în jos ușor cât puteți să-l puneți. Lasă-l de tot jos, Fane. E bun, unde e ăla? E aproape? E în față de Bă, tot. a sărit în pula mea pe el. Luați din lateral. Păi, Fane. Luați din spatele lui, cum ar veni. Am Așa, luat în spate. așa, bun, și hai duceți-vă. Ușor să nu Fane, pierdeți trebuia să vii cu Bă, mine, sar dracu. peste el. Fane! Sari în pula mea peste el. Că pici în... Hai, bine. Ați blocat aici cu aia, veniți aproape și ridicați de el. Veniți aproape și ridicați de el. Eu ridic. Hai. Dar ghidați-mă că nu știu. Drept, Nici eu nu văd. drept, Că drept, e o fix groapă drept, fix în drept, față. Fix drept, așa. Vă uitați pe hartă, Ești- că vedeți. Vedeți că mai e una. Stânga, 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 stânga. Hai, așa, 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 așa. Stați un pic, lăsați-l jos. Ușor. Bun, gata, hai. Aici drept. Ia, vedeți pe hartă cum vă puneți drept. Și aici o să urmeze o groapă cu lavă. Trecem de uși. Păi deschideți ușa asta cu aia ca lumea. Uite că pic în pula mea aici singur. Hai Gabi că poți să mergi și cu ăla tras. Încercați să mergeți și voi sincron. Uite mă, s-a dus ăla. Stai dracu mai aproape de el. Hai Gabi că stai în perete. Dar nu știu în pula mea în ce mă Ține blochez. tabul ăla apăsat să-l vezi. Dă-i drumul și fugi. Hai Vezi să- că mai e un obiect aici, în stânga, pe sus, pe scări, dar eu nu pot să ajung la el, că n-am de bălgem. Unde sus pe scări, că nu văd. Unde sus pe scări? Dar așa să iau ăla cu bani. Nu înțeleg, bă, dar unde sus pe scări? Cred că aici la mine. E bine, poți să-l cari, vezi ușor să nu piși dracu pe aici. Cum e? Poate e ceva aici, în pula mea, mă sperie. Bă, veniți că-i clepsidra, veniți cu coșul. Gabi, Stai că îl iau eu. Îl iau eu. e clepsidra, n-am cum să vin cu ea. Păi da, de-aia ziceam. Sus, vin sus. Vino sus și prinde de aia, că mi-e că o sparg. Să vezi să nu o sparg, vezi că o ține așa în jos. Cât pot. Hai, pane, dă drumul.
Dar vină că m-a luat amețeala de la asta. O, că vine spuma. Dar nu mai urcă coșul. Fane, prinde de aia și ține-o jos. Gata, te-am prins vouă. Hai, pun-o că mai e una. Vezi cum o pui. Bine, zice să ducem dracu astea. Păi Să le găsim ducem ăla. acum. Iau, aude, ăla... Nu! Mamă! Să moară, mamă. Bă, pică el altă. Nu, hai să luăm coșul ăsta. Ține de aia, acum pune-le. Gata, mă, e bine. Hai, duceți-vă cu coșul că țin eu asta, hai. Ăla nu știu unde e, Gabi! vă aud ăla. Lasă-mă că am găsit extraction point-ul. Nu se poate. Du-te mai repede după ea. Hai că am deschis ăsta. Pute mașinia de Clepsi la baga mea și cioaca. Ce urât face! Vino, dracu! Dă-te că te lovesc cu ăsta, pula mea. Hai, drept în față, drept în față. Hai, Fane, futu-te în gură. Dacă mai cade asta odată... Mamă, vedeți hai, aceea Fane. că m-a luat amețeala să moară, mamă. Ce pula mea e scara asta, coaie? Experiență cu ropile. Coaie, Cade futu-ți morții, bă! Fane! Stai bă că e broasca acolo. Vine broasca. Vine broasca! dă-mi pula mea. Aia mare? Da. Păi și pe aia trebuie să-i dăm stun și să o ridicăm pe sus. Am eu grenadă. Am zis că-i dau eu. Cum îi dacă dai e. tu stan? Cu grenada. Îi dai de mici cu grenada că cam toți știau stun, dar nu știu la asta. Nu mai e broasca. Ha mă, cu aia el. A, uite, e și babornița. Unde? N-ai auzit-o? Cade clepsidra în pula mea. Ce dracu să-i fac? Cade Hai mă, vino clepsidră. cu ăla. Cade o clepsidră în pula mea. Dă-te așa. Uite, pune acum, stai, pune aceea, că am luat globul ăsta, pune acolo. Dă-te, că asta se sparge repede, că am luat ăsta să nu mai... să stea cale. Stai, să mă dau jos. Dai că e bine. Dă-i mai înapoi. Era să pic. Gata? Hai, dă. E bun, hai fix așa. Deci mai avem de mers în stânga. Uite aici, Class of 87. Ia uite cu Hogwarts, cu toți băieții. Lavius, Levius. La video. Uitați-vă dracu după mob în pula mea până iau eu ăsta. I want them Ce to mă kill bă me. că nu ești pe Minecraft? What if I want them to kill me? I want them to try. Find the next E gunoiul ăla invizibil. Aoleu! Bine? Ia-l pe Gabi! Haideți băi. Unde-i mă? Hai odată. Luați coșul, luați alea, veniți încoace, hai să mergem. Mai avem unul de făcut, l-am făcut în tir record. Stai mă că vine la invizibil iară. Da, de tine. Lasă butonul de push to talk, futu-te în gură că te auzi. Care push to talk și tot uite de el. Uită de el, uneori uită apăsat, uneori Băi. uită la pește. Eu n-am pus tu toc. N-ai? Nu, Da, toc tu pușai? am pulă toc. Pune-ți futu-te în gură, stai bă, stai cu coșul, că mai ai aceea chestie. În pula mea Da, bă stai, că vine omul indivizibil. vine măta pe la pulă.
Și nu-mi place să mă ia de la Vino spate. dracu, că pic pe aici până gropile astea, vino cu ăla mai aproape. Păi, Ești dracu de frumoasă. prost ce ești. Dați-i. Hai că am omorât cea mai bună. Vedeți că se spawnează ăla înapoi după ce ducem ultimul, nu? Știți? Știu. Broasca cu cuțite. Las că a plecat. A plecat. Stai bă, stai, ho. Mă sună Money Calling. Răspund sau nu răspund? O, fotu-vă în gură să vă făt. Hai, luați în pula mea de păși. Du-te în gură de oligofren, îți fugi de coș. Ia pe aici sol. Și dacă mă duc pe aici? Oh. Ce-am găsit eu aici? Oh. Că nu te-am văzut. Cu ăla. Bă. Băietii, Zi unde uite e. pe aici, pe la subsol, putem să trecem pe lângă. E chestii și aici jos. Cubu. Bă! Ăsta nu trebuie să-l scap, futu-te în gură de animal prost. Mamă, ce m-am speriat, am crezut că vine broasca, băgă mea și foane de toiag. Câți bani mai are? 18.000. Pula mea, dar n-avem să-l punem, că nu știm unde e ăla, că ăsta e greu de dus. Păi da, și aici e o cutie. Ferește-te. Stai în pula mea. Ferește. Vreau să mă duc să caut ăla, mă. Ce, mă? Păi du-te și caută. Pe extraction point. Ăsta n-avem cum să-l ducem, ăsta aici. Pitici. Vino. Unde? Că nu mai e nicio... Bă, trebuie să mergem și la subsol, că mai e o de asta la subsol. Da, știu, lasă-mă să caut ăla. Dacă Nu mai vin în 2 minute, am murit. Stai bă, coaie, te bați cu ăsta singur, ridică. Păi sunt un supraviețuitor, bă. S-a spawnat moșul. Îmi spawnă tata înapoi. era să mă moare, băga mea și pula morțului. Cred că vine încoa. Să vină, că-i dau cu... Să vie. Dar nu-i da lângă coș în pula mea. Pane, vino să fii mai lângă noi ca să-l omorâm așa. Bă... Tu ți altarul, mătii, în pulă! Mai am 10 HP futul în gură. Bă, mă omoară ăsta direct! Păi dai cu grenada. Nu pot să-i dau cu grenada pe ăsta, trebuie să-l luăm pe sus, am toți. A căzut pe scări milogul ăla, vedeți că vine. Ca că nu e nicio groapă aici. E și ăla invizibil, e și ăsta. Păi da, putem să-i luăm pe toți, mă. Pe toți. După ce le dăm stun, putem să-i luăm pe sus. Și pe ăla invizibil putem să-i luăm, dar n-avem... Bă, extraction point-ul e fix în capă de tot acolo, 100%. Hai să mergem de gând. Pane! Futu-ți morții, de ce am murit, mă? Că a dat toiagul acum. Și cred că a murit și mult. Futu-ți rasa mătii de toiag. Bă, și ce bine, îi dăduse în și o grenadă, băga mea și pula în el. Bă, dar tu l-ai văzut că s-a uitat după grenada unde am dat, că așa am făcut și data trecută. S-a uitat după grenada unde i-am dat și după aia a dat direct în mine. Dă-l bă, pula mea. Dracu, la noi deci că e mai greu ca la aia care joacă jocul, să-mi dau pula. Deci care ai im, dă-l în pula mea de moș. Bă, și mai avem decât unul, bă, băga mea și pula. Bă, fain, să te ajute Dumnezeu. Bă, Gabi.
Și că bă, Gabi, în pula mea, n-aude și el cam mielitul. Bine, nici eu n-aud, dar hai că îmi vede capul, în Hai că pula moare mea. și el acum. Are bani cu aia în coș, are bani în coș. Da, Are vede, că 24 erau de 20, mii. Să cauți erau ăla. 20 de mii în plus. Să-mi ia capul cu aia, că nu, poate să avem un pic de șansă în plus în pula mea. Și pe și foarte Capetele. Uite, capul tău. Și să le ia și palme în pula mea. Hai, fane, trească ție măta. Ești ultima speranță să nu pierdem salvarea. Atâta trebuie să facă, trebuie să ducă, trebuie să ne pună ambele capete și să ne ducă până la capăt. Să le ducă... Bă, măcar un cap. Măcar un cap să salvezi. Hai că el l-a luat și pe al meu. Dar de ce să salvezi doar un cap, că suntem aceia amândoi. Pula mea, dar zic așa, în teorie, că dacă suntem măcar la doi, avem mai multe șanse să nu fie singur. Pula mea să Dar nu, să ducă să găsească ăla. să nu ducă niciunul, să-l găsească și să ducă ăsta. Și Nu, că am rămas prea concentrat, chiar dacă n-am cascat pe cap. Hai să le ajute Dumnezeu. Va muri moșul, asta e bine, băgăm mea și pula, că știam că se spawnează doar după ce ducem ultimul extraction point, dar aparent după două. Aparent după două se duce. Da, sau după două. fiecare Nu, pe care da. îl facem. Nu, după amândouă. Hai, fare, să-ți trească ție pula. Că de nu merg toată harta pe shift. Pe cât râl. Știi ce mie? Că face el, Ah. se face și pică. Într-o groapă de asta. Fără să vrea. Hai, fane. Mamă, mă enervează că nu mai pot să văd harta. Coaie, nu te mai duce că nu e aceea sus. Extraction to point to pulley. Sau? Nu pot să cred că e aici. Nu e aceea coaie. N-are mă cum, n-are cum. Trofeu, nu mai luta coaie. Doamne, și uite cum își pierde sprintul degeaba, băga mea și pula. Și a apăsat Q. Nu. Mamă, ce m-am speriat. Era să pice în groapă, că a apăsat Q ca prostul. Uite-l în față, 100 în 100 în față, e aceea unde e groapa asta. Da, mă, uite-l. Mamă, vezi că scările naș pe aici. Nu mai contează, că am mai făcut un extraction point ăsta. Da, știu, dar să nu se întâmple. Hai că e aproape. Deschide ușa coaie. Nu vrei să știi cum a urlat la mine când am fost la extraction point-ul ăsta. Îi pică globul. Îi pică globul. Globul, futu-ți morții, mătii. Gata. Aia nu mai contează, are bani. Are bani. Bravo, fane, hai, fane. E bine. Mamă, și ne-a dus și capetele, nu vine să cred. Lumea avea nimic de făcut. Dar lasă bine că ne-a luat. Ba, până mă pun sub masă acum și aștept să plece e. A alergat și s-a dus cu coșul sub... S-a dus cu coșul și s-a dus cu sacul mai în față și de-aia e glob afară. Bravo, tată, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Mai mea, lăsați-mă în pace. Copii, puli. E copilul. Pot să urc? Nu. Să-mi dați mie un semn când pot să urc. Au plecat, bă, dar toți aici, au venit toți mobii. Și tu unde ești? În dreapta? Lăsă-mă în stânga. În dreapta, uite aici sub masă. Da, au venit și au plecat toți. Sunt toți. Hai în pizda, mă, mai repede că au plecat. Deci trebuie să mergem drept în față.
Pane, hai repede. Cașcă-i moșul. Sunt toți copaii. Taci. Mă, și pitici. Fai dă. Bă, s-a dus la invizibil în stânga. Bă, invizibil dacă ne ia, cred că ne duce spre extraction point, că în spate Nu, deja ne duce în am spate. fost. Ne duce în spate. Bă. Futuz morții, Băga mea. Dacă ziceau și ăștia ceva coaie. Ce l-aș lua să-l arunc în groapă, băga mea și pula mea de câine. Că Mie am îmi murit și spui? ăsta. Dar nu mă risc, eu am 1 HP, doar tu poți să iei un hit de la el. Prinde-l că mă omoară. Las că l-am prins eu. Vreți să mă duc eu ușor? Bă, în spate. Bă, Gabi. Shhh. Păi vede, de ce sunt ăția? Pentru că stați pe loc în pula mea, trebuie să avansați, că se spawnează în ce în ce mai mulți. Tu vă în gură de oligofreni. Broasca. Făcut piticii, măti. Hai, dă-i spin, Gabi. Dă-i. Doamne, și nu loc aud. Doamne, futui morții, băi! Cum? Bă, și scăpasem, păga mea și... N-ai auzit copii? Fotos morții, mătii, să sput să-mi bag pula măta.